Salutare, Rex, la episod aici, Tips, alături de Only One și Frigăruie. Salut! Salut, pisicile semafor, apropo. Da, ne jucăm un nou joc, freestyle. Nu, un nou joc mai pe vechi. canal, da. Așa, freestyle. Este vorba despre basket de stradă. Și să începem meciul, nu băieți? Da, Tibi centru, ca de Da, obicei. și cad pe jos. mă scuzați că m-am făcut fată, da. A, da, El trecutul. mai nu. Așa am și început un match. Ok. Au un centru, un SG și un SF. Și suntem pe live! Mario, ții SF-ul și tu și... Da, suntem pe live, perfect. Deci, da, puteți să vedeți videoclipul, da, mă rog. Pisicile semafor. Puteți să vedeți în live Match. chestia asta, meciul. Da, nu videoclipul, bineînțeles, Cine se uită la meci? dar mă rog, totuși. Ce, e match live? Oh. Da, lol. Nu, uite-te la podea și după îți dai seama. E totul Sau- diferit la Sau la live. coș. Da, exact, totul e live. Se vede că e live. Totul e live, logic. Și uite, e și o mașină în partea aia, dacă observi. Oricum, 0 spectatori frumos din partea lor. Da, se vede. Haide, începem o dată. Tot de la fel de se începe aici. O să intre. Da, mă rog. În vreo două O secunde. să intre vreodată. Haide, începem o dată. Așa. Începem cum Așa, să- sunt așa de bun de Pisicile. eu am prins minge deja, știți? Ce modest ești. Pase, pase, pase. Lasă Pase, de pase. coș, Tibi. Asta mă Dădeam să... 3 puncte. Bă, Mario, nu te mai risca de 3 puncte. 29 de Decât să rămâne spectatori. Bă, ține-l pe... Bă, lol, ce repede. Aia nu știu ce a fost. Stai că le dau rect aici. Hai, tu. Ce? Ce mă? Bă, m-a pus la pământ. Și nu știu. Nu dă mă coș de acolo. Nu dă. Ăla dă. Bă, dacă nu... Bă, frigăruie. Bă, Frigăruie. cream că nu dă, că face Pase, schema pase, aia. pase, pase. Dă-i, că o iau eu dacă nu dai. Și, bă, Mario dă Oh. bine. Deci, Mario aici, 30 de spectatori live. Frumos. 30, E număr restrâns. Tibi n-ajunge la timp, ca de obicei. Hai că dau și eu un slam dunk dacă mă lași. Te lăsăm. Dă, pasă-mă. Doar să nu te blochezi asta. Am auzit eu pe cineva vorbind pe fundal sau sunt eu surd? No. Again, bă. Dă-i Pase, pasă. pase, pase. Pasă. Eu stau pe margine. Ăsta mă blochează, nu mă blochează frumos, a cazut pe jos în genunchi. Îngenunchează în fața mea. E primul meu live, bă. Da. Așa al meu. Care Pe bune, Da. al meu e al... Nu știu. Pase, Al doilea, că l-ai făcut azi încă unul, ia zi. Ba nu, chiar, Doi. pe ziua de azi sau Taci mă din gură. în mai multe zile? Că am făcut mai multe de astea. Bravo, Tibi. Mersi. Eu, dacă nu dai, dau eu. 32 de spectatori, numărul meu preferat. Fii atent aici cum dă ăsta slam dunk aici. Dă, ține-l. Nu, dă. Ăsta dă, dacă dă slam dunk. Ține-l, dă-i dă. Nu cred că dă, mă. Bă, ești om rău. E SF, mă, ce să-i faci? Pase. Dă, pasă. Pase, Tibi cu pase! freestyle aici. Oh, what? Da, Deci uitați și bag mâna în coș și tot nu intră în coș. Deci lent aici m-a dat pe jos. Ok, nu... Trebuie să dăm unul de 2, de 3. 1 de 3. Stai, fii atent Ai aici. auzit? Să vezi ce trole dau la ăștia. Dă-i! Bă, dă-i că nu zic. Dai mă că suntem noi aici dacă se întâmplă ceva. Da, ai fost. Și s-a întâmplat. Ai fost acolo. Eram... Ăsta dă coș aici. Dă, ține-l mă. Bă! Nu, Bă, nu dacă mai nu, știu pe bă, cine dacă să dă. țin. Dă pasă. Și du-te și dă-i tu coș. Dă-i. Mario, joci? Oh, Da. Frumos. Tot la 32 de spectatori am rămas. Păi oamenii se câștigăm uită meciul. și ne admiră, nu? Au făcut Bine, un hai că pact putem, ăștia ca să putem. facă. Dacă ții și tu mingea, n-am reușit să prind. A prins-o, Mario, pasă. pase. Mario dă fail-uri de-astea așa frumoase. Fail-uri frumoase N-a adică dă fost foarte fail. bine. Știu, păi de-aia am zis. Ce naiba că...
Trece Frumos, mâna mea Tibi. prin el. Dacă nu dă ăla, dă ăsta. Du-te, Nu mă du-te, du-te. prind-o. Am prins-o ăla înaintea O, mea. dă ăsta aici. Lasă-l pe ăsta să dea. Că vine pe el. Oh, ia, fugi. Nu e. Am ajuns. O, dă ăsta. Nu dă. M-am mai văzut. E așa, Ok, ai a mea. sperat timpul. Nu nimeream după Pase, mine. pase, pase, pase. Pase, bă, dă și mie pase. Oh. A venit omul direct, n-aveai ce zice. Oameni buni, uitați-vă ce buni sunt ăștia. Vreau să-mi dau slam dunk. Mă și enervez. Oh! Tu vezi cât e scorul? Pe primul meu live e bine. Eu vezi SF-ul, doar atât. Da, dar mereu câștig live-urile, nu știu de ce. Stai, ăsta e al meu. E Nu primul pase. tău live. Ok, ăsta e al meu. Mersi, bă. Pase! Sau dă-i. N-am ajuns la minge. Oricum n-au timp într-un minut. Oh. Vine blocul. Tot n-am ajuns la... Bă, da! Tu, pase. Zici că tot n-am ajuns la minge. Dă-i! Și Tibi nu mai spune nimic. Tibi, cred că e supărat că iau eu MVP-ul, bă. Mă, Tibi! Tibi! Mario! Ce eu dau fail-uri. Omul dă. Eram sigur. N-ai ce zice. Pune-mi pariu că Tibi dă din prima. Are freestyle. Dar la era freestyle? Nu. Da, ce facem, Tibi? Nu știu. Ai văzut? Pase, Asta pase. e schema lui Alex, să ia doar mingea. Și voi nu-i dați pase. Dă-mă și mie pase. Pase. Oh, în ultimele secunde. Au, ăștia timp. Au, ai văzut schema? Ai văzut schema sau doar eu am văzut-o? Ai văzut? What the fuck? Am level 11. Stai puțin. 2 secunde. Cred că Tibi nu mai e în com. Ba da, mai sunt. Ah, ok. Mai facem Oh. un match? Haide. Mai Da, facem. Bă, ai văzut Dați-i ce am repede, făcut? dați-i repede ca să terminăm videoclipul acum că de. Să-l terminăm mai devreme că de. Ai văzut ce am făcut, Tibi? E filmăm la o oră tâmpită, știi și noi. Am o întrebare. Am luat MVP? Nu, eu am luat. De ce numai tu? Pentru că... E doar unul. Pentru că poate să- rebound, pentru că coșuri și pentru că Asist. blocuri. Du-te în echipa lui... Așa, așa, dă Pase, Ar pase, trebui pase. stă pe lângă. Uite, îți dau pasă. La ce? La piticane, da. Au, Încercai să mă blochezi? da. Hai Ăsta să te încearcă să vedem. mă blocheze. Eu trec pe lângă ei, ce să mă mai blocheze? Tu dă Nu ai zi de asta. Bă, du-te, Nu bă! fi țăran. Bă, Dă-i cât de ceas? slam dunk, n-ai curaj. E fără... E fără 16 minute. Faci că și va Așa am început și am început și meciul. Cât și fără 16? Avem o competitoare foarte așa în cealaltă echipă, dar mă rog. Au un PG, un SF și un PF frumos. Eu stau Noi pe avem un SF. centru. Nu, eu stau pe PG.
Și eu pe ce stau, mă? Eu stau pe PF, clar, să știe. Și eu pe SF. Dacă vreți să Bă, dacă vă eram întrebați dacă sigur ne-am că- mai jucat înainte, dar ne-am mai jucat, am un PF de nivel 12, doar că de... Eu m-am jucat. M-am gândit să, da. Exact. Mă gândit să-mi iau încete doar că... Bă, ce țăran, mă împinge, omul. Și aveam și... Dă pasă, mă, dă nivel pasă, mare. nu fi. Bă, dacă faci asta Pasă. din prima, mă. Din prima, nu ți-e rușine. Din prima. Mai înțeleg și eu din a doua, dar din prima. Deci că ăsta e pe G, bă. Blochează-l. Și așa nu dădea și pas. Pase. Nu mă ține. Gen Nici pe mine nu Mario. mă țin. Gen Mario. Hai că mă capul meu, dau coș sau nu dau coș? Stai că țin cât mai mult ca să dea coș Mario. Dă-i! Și mă vezi că ratează, era sigur. A ratat. Și că am ratat, nu? Dă-i, de ce nu ține stai pe cu- G-ul. Adică, PF-ul e al tău, Tibi. Da. Bă, N-a dat niciodată coș. pe mine N-a asta. dat coș. Pase. N-a dat Mă coș. ține. Dă-mă și mie pase. Ți-am dat, da, a trecut peste de capul tău. Îți Bă, prea mic. du-te, mă. Nu le Bă, mai dau. dă pasă, mă, să dau rapid. Ia. Avem shock clock violation. De la cine s-a auzit? De la Tibi, Mario. eram... Erai, nu mai ești. Nu mai... Erai, nu mai ești. Ia eu. Mi-a luat înainte. Și nu știu Bă, cum. ăsta a trecut pe lângă mine, ce să-i fac? Asta ce-o fi cine. Pase. Fede de aici, ce troll le dau la de echipă. Mă duc, se vin toți pe mine. Dă-i! Troll! Bă, deci nu mai dau Ba. niciuna jos. Mario și trolluri. Dar nu înțeleg, în meciul trecut pe Bă, live nu ratam a niciuna. cui era SF-ul? A meu. Numai că n-ai văzut Pase. cum am trecut de mine. Pase. Nu-i da. Dă-i lui frigăruie, că el nu dă. Da-mă și mie pase. Dă pase că-s lângă coș. Fii atât de aici, freestyle. Oh, Și acum să e- nivelul ăsta l-am și eu. Facem ca în live, știi, dăm așa și iese mingea din coș. Facem chestia cu mijlocul, bă. Nu, să nu copiezi și Acum alții am de la să- noi. Ai, bă, dă-i Așa, am pus puțin AFK că de Tibi. Pase, Tibi. Stai, Pase. El fii atent face aici. chestia. Freestyle! Nici nu-mi prea pasă. Ăsta e freestyle? Da. Ai văzut, mă, că e freestyle? Da, nu se vede, știi, e gen fază înainte să dea coș, lasă mâinile. Nu știu, bă, deci asta, că nu s-o blochez și eu, ea trece pe lângă mine, ca și are Da, ai talent. văzut? Pase. Hai Mario, la mijloc, facem Mario. chestia cu mijlocul. Haide. Tactica Pase. noastră. Dă-i, du-te dreapta, Mario, că tu dai. Dă-i. Dacă eram cu SG-ul. Bă, pase, Dă-i Mario pase, din nou, dă-i Mario până dai. Pase, mă, că-s liber. Bă, dar de ce? Pase. Dă-i până dai. Că Tibi poate să țină. Exact. Așa facem noi mece, doamnelor și domnilor. Acum n-am mai putut să țin, dar las că nu dă coș. Dacă o ține cineva bine. Nu dă coș. Tibi, dă Tibi N-a face tot. dat. Ce Ah, stai? m-a dat pe jos. Avea freestyle. E, Se vede. avea șansă mai mare să dea coș. Dă-mă și mie o pasă aici. Stai, mă, că eu n-am dat niciun Niciun coș. Dă și mie să dau. Pe bune că n-am dat niciun coș. LOL! Pe Pe nici eu n-am bune! dat. Deci dacă ar fi asta în viața reală, aș da coș dacă aș băga mâna în coș, știi? Doar că eu trebuie să bag mâna în coș și să iasă mingea de afară, știi că... Trebuie să dăm de 3. Bă, jocul e mai greu decât în viața reală. Pentru că ai Pase, toate pase, butoanele pase, astea. Dă-i! Fiindcă acolo poți să faci orice vrei. Îi dai cu mingea în În cap. sfârșit, bă. Nu Să-mi dai bine și mie că- să dau, Um. dar nu de la 3 puncte. Asta. Nu dă-mă! Da, acum! Bă, ești om! Poate. Am câștigat, Mario. Mario, dă-i, că mă duc eu la încoș. M-a ținut, n-aveam cum să mă duc. Mario, Ăla-i dă-i. pe Eu G. am. Ia uite, mă! Dă PG-ul, dă PG-ul. Sau dă centru, sau pe Stai, ce s-a fucer. întâmplat aici? Că eu n-am văzut nimica. Așa. Am Like, văzut, m-a dărâmat pe ți-a cam jos. dat una. Stai că dau un coș aici cu freestyle, că n-am ce face. Hai. Și acum facem ca în... Da, din nou. Cam Așa. filme. Am dat, deci Mario a dat una de 3 și eu una de 12. Să-i dăm și frigăruie nata 0. Ce...
Fiindcă eu v-am ajutat mai mult. Dacă o ține cineva, Eventual M-aș Fisher. împins. păi dacă nu știi ce e aia, fă joc. Bă, dă pasă repede să-i dă-i lui Alex, dă-i lui Mario. Mario, dă-i. Hai că poți. Dă-i până poți, până nu mai poți. Bă, ești prost. Și Da. dă-i până nu mai poți. Bă, dar asta mă dărâmă pe jos. Deci uitați aici Bă. un match frumos. Pierdut. Exact. Dacă dă pasă cineva de aici frumos la TV. Pase. Despre videoclipul de Farming Simulator, mă scuzați pentru bările alea, dacă o să fie bări, că nu știu, că încă nu l-am postat încă, dar să zice că la randare a ieșit nici cam nașpa. Hai Tibi, că am ținut eu pe SF-ul, bă. Ar fi tare să nu-l mai postezi, știi? Nu, nu-l postez, îl postez clar. Hai mă. Mare acum. Mario! Ce? Doi, mă! Pase. Doi, nu contează, doi! Perfect shot a fost. Dă-i, dar nu-i da perfect, mă. Dă-i cum trebuie. Dă-i din Nu-i nou, da, mă, pe până poți. S-a prins. Nu contează, Nu dă-i stai. până nu mai poți. Am primit și bronz Nu de... stai să Dă-i mă, dar vezi să nu dai de afară. Dă-i mă. Eu am primit bronz mai mult la coșuri. A dat ăla. Ți-am zis. Nu se poate cu cineva pe mine. Cu spatele, mă. Acest mi s-a fost pierdut. Au, m-au lovit legit. O să fie foarte Ia, stai pierdut. mă, că m-am enervat. Mario se enervează acum. Dă mingea. Dacă vrei să mai dăm un coș ceva. A dat omul. Exact. Bă, de la care s-auzi așa? Nu de la mine. Mario. Pomodor urechile. Mario. Exact. Mario, deci faza asta o să fie enervantă. Tibi de coș, și atât aici. Pase. Da, de la mine. Ce Am dat coș. Bă, ce de la mine, mă, că nu e de la mine. De la tine. Nu MVP nici TV de la Logic, mine. am dat atâția rebound-uri, da. Bă, eu am și Așa. microfonul de aducet. Deci, tăceți din gură puțin. Dacă vă plăcut acest videoclip, dați un like, share, subscribe și ne vedem pe data viitoare. Peace out.